Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi jucăm Granny. Bun, voi juca pe normal. Continuu. Hai să vedem. Știu că n-am mai postat de mult, asta e. Să vedem cum este Granny. Nu am mai jucat niciodată. Dar m-am uitat la câteva tutoriale pe internet. Și cam știu povestea. Este vorba de Granny care cred că suntem nepotul ei. Trebuie să scăpă din casa ei. Bun. Deschide. Oh. Ce am făcut, mă? Să nu fie... Băi, ești nebun. Ia să vedem. Deci am găsit bateria. Mama, că te putea fugi. Ce avem aici? Bugia. Am mai jucat o dată să văd cum merge jocul. O, pe Granny. Sper să se audă bine. Am găsit și gasolina. Bun. Deci, bateria se pune aici. Și să vedem. Sper să nu dau nas cu Granny. Mie nu e liber. Bun. A venit Granny. Mă ascund aici. Nu știu de ce nu m-am ascuns în dulapul ăla, dar asta e. I see you, Granny. Oleu, ce m-am speriat, n-am văzut. Fugi, pleacă. Ai plecat, bre? Da, voi face altceva, că mi-e frică. Bre, Granny. He, Granny, salut. Mi-e frică de ea. Că v-aș chema dublu șurub. Fugi că vine baba. Pam, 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 găsisem bujia. Aici. Cred că vom scăpa cu mașina. Aici pe undeva. Mama, am dărmat ăla, va veni Granny. Bun. Fugim repede până nu vine Granny. Șobolanca. Ma. Nu știu de ce am făcut asta. Merge pusă să... Am pus-o. Ce era să dorm ușa? Acum am o idee, vreau să fac o chestie. Ma. Și o aștept pe Granny. Am o idee, am văzut un challenge așa. Așa. Ce faci, Granny? Ești bine, papa? Stai acolo, da? Ea va leșina și eu voi pleca. Bun. 1 minut am la dispoziție. Bun. Comentarii. Bucată de shotgun. Și aici parcă este o să se și Will Crank-ul. Voi lua partea de shotgun. Voi pune acolo să știu de ea. Tot venim pe aici, dar bine. Trecem pe aici.
întorusem aici. Cam altă treabă. Bun. Vedem ce este și pe aici. Parcă magazie văzusem. Da. Și nu este nimic. Hai, pe aici avem ceva? Nu. Haideți să ieșim în bucătărie. Să căutăm chestii pe aici. Mamă, dacă mă prinde grene aici, cod acesta. Mamă, ce m-am speriat. M-a prins grenii. După acest videoclip să intrați în descriere, că am un mesaj pentru voi. Mamă, vine greni, m-a spart. Acum va veni ca auzit. Mamă, vine. Fugi. Ia să vedem ce avem pe aici. Voi pune partea de shotgun aici. Și voi mai face o dată schema. Mamă, trebuie să o cresc. Așa, bun. Nu mai trebuie să dau start. Fugem și-o de aici. Așteptăm. Granny, how are you? Bă, unde-și Granny? Nu vine. Brei. A venit gata. Să vedem. Ieșim. Bye bye. Mamă, la limit a fost. Mă fug rapid. Mai economisesc puțin de timp. Nu știu unde să mă duc. Aici, iar ce aici? I see you. Că nu s-a pus. Oh, motorul. Cadea. Ce bucătării, ce mai avem? Parte de shotgun. Microonde. Nimic. Frigider. Special Q. Mamă, ce m-am speriat de ea. Dacă vine pe aici. Nu vine. Coborâm. Și ne ascundem. Eu mă ascund un pic aici. Este nimeni. Liber. Mamă, deci dacă e aici, ce sperietură văd eu. Mamă, la limită. Bye bye. Voi încerca să iau special Q-uri. Aici văzusem. În frigider. Mamă, m-a prins.
Mersi. Și mai avem, nu știu câte vieți. Suntem în ziua numărul, mamă, era publicitate. Ce e? Am scăpat și de reclamă, că mă înșel sunt 5 zile. Suntem în ziua 3. Bun. Să vedem. Eu acum mi-am dat seama că nu am fost sus. Că am șchiopăt. Mamă, ce m-am speriat. De am schere, ești nebun. Continuăm. Ziua 4. Mai am 2 vieți acum și următoarea zi, cred că deja am simțit pe ecran. Exact. Ziua asta și următoarea zi și cred că pământul papa. Mamă, și mai am un pic. Acum aștept. Aștept să văd. Ia cu bine. Vin după mine. În baie nu am fost deloc. Acum o găsesc aici. Ascund. Pentru ce eventualitate stau aici ascuns. Eram sigur. Bun. No, please no. Mai bine nu hide and seek, te rog. Ai închis ușa. Ai plecat. Sper că a plecat. Granny, hai să zic, stai să zic ceva. Mamă. Nu e bine. Ia reclamă, am înțeles. Ziua 5, let's day. Dacă nici acum nu scap, m-am dus. Am omorât Granny. Bun. Acum nu vreau să risc. A venit Granny. Ia să vedem. M-am găsit ciocanul, multe chestii. Granny, do you play the hide and seek? Hehehe. Să vedem dacă vine. Granny, ai pus capcana de urs. M-am zis că n-a pus capcana. Să vedem, vine. Dep. Nu văd. Voi ieși. Mai vine. Hai să vedem unde e. Wow, vine. Bun. Acum nici. Mamă! Dacă a pus capcană, sunt mort. Fugi. Trebuie să fug. Ușa secretă, bun, m-am ascuns. Sper că sunt în siguranță. Dacă vine aici, m-am dus. Numărul Swan. Vreau să vedem ce este aici. Ce e aia? În fine.
Granny, do you play the hide and seek? Eu nu vreau hide and seek, mersi. Dar tu dacă vrei, eu te pot prinde. Mamă, ce m-am speriat. Am făcut ce va veni Granny. Țin ocupată. Eu n-am găsit multe chestii. Dar vreau măcar și masă. Am chemat. Am Padlock Q. Ce mă ajută codul ăsta? Scrieți în comentarii. Va veni Granny. Am găsit-o. Ce faci? Cum ești? Eu bine, mersi de întrebare. Bye bye Granny. Dar unde trebuie codul? Acolo trebuie. Am dat așa. Am crezut că nu merge. Granny, do you play the hide and seek? Hehehe. Mă știe, bagă-te așa, bun. Abia e venit bătrână mică. Și acum dacă eu de picioare și cade jos, nu pot. Să pleacă pe ușă. Te rog. Închide ușa. Unde sunt? Fugi. Eu acum trebuie să respir. Eu mă caut. Și eu vreau să mă găsească. Cred că jucăm hide and seek, dar de fapt nu jucăm. Este aici. Sper. Perfect. Cutting pliers. Mersi pentru nimic. Shotgun-ul. Mamă, ce m-am speriat. Și până la urmă să-l arunc acum. Vine Granny, nu cobor. Acum trebuie să uit. Ce joc horror. Mamă, hai ridică-te. Ridică-te că nu e timp să-ți rupem picioare. Trebuie să fac shotgun-ul. Urgent. Urgent trebuie să fie făcut shotgun-ul. Sau șurubelnița. Hai, Granny, hai. Bun. Că nu știu cum o voi mai băga o dată la sound. Mai trebuie o parte din shotgun. Și la mașină cheia mașinii. Și o cheie să range-ul. Te rog să nu fi. Am auzit că ai pus capcane. Nici pe acolo e bine. Să opresc aici. Mai dau o dată drop. Mă ascund. Bun. Ar trebui să fie aproape de mine. Ia să vedem. Granny.
se închidea. Se închidea că mă prinde. Nu mai găsesc ăla care se închide. Bro! Cum se închidea ușa? Stai acolo. Cum se închidea ușa? Bro! Mamă, ce faci? Bre, nu mă pot mișca! Bă, frate, nu mă puteam mișca! De ce? Joc buguit. Auzi? Decât să faci asta, numai bine îmi cer scuze. Și fim din nou prieteni. Mai bine mă pui înapoi în camera mea și suntem prieteni. Nu? Te rog? Urâtul. N-ai nici ochi. Dinți murdare. Ai palma aia cât o vacă. Pa. Game over. Joc încheiat. Și atât a fost cu acest episod. Mulțumesc mult de vizionare. Șpa, șpa.